găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează, pentru că voi trece în revistă evenimentele majore ale acestei luni și modul în care acestea vor influența fiecare semn zodiacal în parte. Este o lună extrem de încărcată din punct de vedere astrologic, cu foarte multe provocări, cu foarte multe lecții, așa că vă invit să reflectați la ceea ce urmează și să încercați pe cât posibil să vă pregătiți sufletește pentru o perioadă ceva mai agitată. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că mă găsiți pe rețelele de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să vă faceți o idee cât mai clară despre amprenta voastră astrologică din această existență. De asemenea, dacă nu v-ați abonat acestui canal încă, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, vă reamintesc că acesta este un horoscop general și pentru mai multe informații personalizate vă invit fie să accesați site-ul meu și să achiziționați un serviciu astrologic personalizat, fie puteți urmări și videourile aferente semnului zodiacal în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale, în cazul în care vă cunoașteți aceste elemente. Bineînțeles, chiar și așa, nu vorbim despre un horoscop personalizat. Dacă urmăriți și aceste videouri, cumva vă faceți o imagine mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele în luna martie. Așadar, haideți să vedem ce ne așteaptă, dragilor! Bine v-am găsit, dragi berbeci, la horoscopul aferent lunii martie. Dragilor, înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani celor dintre voi care sunteți născuți în această lună, să vă doresc multă sănătate și toate cele bune și o primăvară încărcată de iubire, belșug, prosperitate și liniște sufletească. Dragilor, pentru voi, luna martie este o lună extrem de încărcată din punct de vedere astrologic, o lună care vine cu multe provocări și este bine să vă înarmați cu răbdare, să încercați pe cât posibil să vă adunați. Pentru că este o lună dificilă pentru voi, având în vedere că în semnul vostru zodiacal vor avea loc mare parte din evenimentele astrologice importante despre care vă spuneam. Așa că începeți luna în forță voi, dragilor, pentru că pe data de 2 martie luna vă tranzitează semnul zodiacal, iar acest lucru amplifică emoțiile, sentimentele, modul în care vă manifestați din acest punct de vedere și puteți fi ceva mai melancolici, mai irascibili, mai sensibili. Tot pe data de 2, Venus, planeta iubirii, își începe mersul aparent retrograd în semnul vostru zodiacal, ceea ce înseamnă că vorbim aici despre a vă descoperi propriul ritm de iubire, propriul vostru limbaj, propriul vostru cod de conduită în ceea ce privește manifestarea iubirii. De asemenea, modul în care vă raportați la partea financiară a vieții și de asemenea este indicat pentru voi să fiți atenți la obiectivele pe care vi le-ați setat la începutul acestui an sau pe care doriți să vi le setați în această perioadă. Obiective pe termen mediu și lung. Trebuie să fie cumva în acord cu realitatea, da? Să încercați ca în momentul în care vă puneți pe hârtie ce aveți de făcut, lucrurile să fie realizabile, da? Să existe un pragmatism în setarea acestor intenții. Este benefic să acordați atenție contextelor sociale din care faceți parte, să vă conectați la intuiția voastră și dacă constatați că în cercul vostru de prieteni, că la locul de muncă, printre colegi, se află persoane care vă tratează într-un anumit fel sau simțiți că vă mint sau simțiți că încearcă să vă pună bețe în roate în parcursul vostru, ei bine, este foarte important să fiți atenți și să preîntâmpinați toate aceste lucruri astfel încât să vă detașați cumva sau dacă aveți posibilitatea să îndepărtați aceste persoane din viața voastră, cu atât mai bine.
Este o lună în care este posibil să vă simțiți ceva mai nervoși decât de obicei, să fiți mai irascibili decât de obicei, iar acest lucru să îngreuneze un pic parcursul vostru. Sper din suflet totuși să reușiți să vă adunați și să vă echilibrați. Mare atenție la modul în care cheltuiți banii în luna martie. Încercați pe cât posibil să vă conturați bugetul cu mare atenție și să vă țineți de planul financiar pe care vi-l stabiliți, pentru că banii se pot duce foarte ușor. Atenție la relațiile parteneriale, relațiile de iubire, da? Pentru că puteți răbufni, puteți avea tendința de a scoate cei mai rău din voi, iar acest lucru să îndepărteze persoana dragă. Atenție la relația cu copiii, fiindcă la fel puteți fi extrem de impulsivi, de incisivi în modul în care vă exprimați, pentru că în data de 3 martie Mercur, planeta comunicării, planeta gândirii, intră în semnul vostru zodiacal, ceea ce sporește practic această efervescență la nivelul comunicării. Este de asemenea o perioadă în care e bine totuși să vă canalizați pe a fi ceva mai organizați din punct de vedere al gândurilor, al minții voastre. Încercați să nu mai fiți atât de impulsivi, de repeziți, de nerăbdători. Da? Mercur în Berbec va accentua toate aceste lucruri, da? Deja existente la voi. Dar lecția este aceea de a tempera, de a armoniza, de a echilibra lucrurile astfel încât să vă găsiți voi până la urmă potențiometrul și să gestionați până la urmă parcursul acesta într-un mod care să vă fie și vouă benefic, dar și persoanelor din jurul vostru, care, da, cumva sunt obligate să vă tolereze într-o formă sau alta. Se pot activa răni de trădare, răni din trecutul vostru sau răni care au legătură cu stima de sine, cu încrederea în forțele proprii, cu felul în care vă exprimați, cu modul în care vă faceți auziți în fața celorlalți. Deci pot apărea provocări și pe acest plan. După cum observați, sunt accentuate foarte mult chestiunile relaționale, da? Legăturile relaționale și totodată partea financiară. Deci trebuie să fiți foarte, foarte atenți. Pe data de 15 martie, Mercur, din semnul vostru zodiacal, își va începe o primă mișcare de retrogradare din 2025. Dragii mei, asta s-a întâmplat și anul trecut, tot așa cam pe vremea asta, pentru că Mercur a tranzitat semnul vostru și a retrogradat în semnul vostru, ceea ce înseamnă că este nevoie să vă revizuiți într-o formă sau alta felul în care gândiți și felul în care vă exprimați, în care vă comunicați gândurile. Deci este o perioadă în care ar fi bine să stați mai mult în introspecție, deși tendința va fi aceea de a răbufni într-o formă sau alta. Lecția retrogradării aparente a lui Mercur este aceea de a ne pune în contact mai profund cu greșelile noastre, cu tiparele noastre disfuncționale, cu tot ce are legătură cu partea asta de pripă, da? În care ne hazardăm în fel de situații și în cazul vostru vorbim totuși de un semn de foc, primul semn din zodiac, cumva lipsit de experiență, cu ghilimelele de rigoare, da? Considerat a fi primul semn din zodiac și din acest motiv este copilul astrologic. Da? De aceea este benefic pentru voi să încercați în cele 3 săptămâni de retrogradare a lui Mercur să fiți puțin mai retrași, să faceți un pic un pas în spate și să deveniți observatori mai mult decât persoane care trec la acțiune, că prin natura voastră tendința este de a face ceva, de a trece la acțiune în momentul în care, nu știu, ceva vă supără, vă deranjează, da? Aveți nevoie să imediat să vă ocupați timpul cu altceva. Ei bine, cu Mercur în semnul vostru zodiacal și în mișcarea aparent retrogradă veți fi cumva forțați, da? Să stați în gândurile voastre, în sentimentele voastre, să începeți să vă înțelegeți mai bine, să analizați mai bine,
punctul vieții în care vă aflați și punctul de evoluție, da? Cât de mult ați evoluat până în acest moment, cât de mulțumiți sunteți de propria persoană, de propriul succes, de propria dezvoltare, da? Deci o perioadă în care ar trebui să vă ridicați la fileu niște întrebări existențiale și tot voi să încercați, bineînțeles, să vă găsiți și răspunsurile. Nu spun că va fi ușor, dar totodată vă va ajuta să ieșiți din zona voastră de confort și să vă depășiți anumite limite. Tot în acest interval, în data de 15, va avea loc prima eclipsă a acestui an, fiindcă da, începem sezonul eclipselor în martie, prima eclipsă de lună, da, din zodia Fecioară. Ei bine, dragilor, la voi va fi influențată atât sfera aceasta care are legătură cu relațiile voastre sociale, da, și cu obiectivele voastre pe termen mediu și lung, dar se vor activa odată cu această eclipsă chestiuni din subconștientul vostru, chestiuni nerezolvate. Că vorbim de anumite traume, că vorbim de anumite răni, de experiențe care au lăsat și-au pus amprenta, da, în parcursul vostru evolutiv, indiferent despre ce este vorba, la mijlocul lunii acestea este posibil să iasă la suprafață într-un mod destul de agresiv. Da? Să vă treziți dintr-o dată că sunteți ok și dintr-o dată să nu știți ce se întâmplă cu voi și de ce starea voastră se schimbă brusc, de ce vă cuprinde sau vă cuprind niște stări poate inexplicabile pentru contextul în care vă aflați sau pentru momentul în care vă aflați. Deci important este să fiți atenți la ceea ce se întâmplă cu voi, să nu intrați în panică și să acceptați faptul că, în general, eclipsele și mai ales cele de lună încearcă să ne pună în contact mult mai profund cu emoțiile noastre reprimate, cu tot ceea ce noi am încercat să ascundem sau să nu recunoaștem, pentru că fie ne-a fost teamă, fie am considerat că nu e momentul, nu avem timp, nu avem dispoziția necesară pentru a ne ocupa de aceste lucruri, fie da, ne-am găsit scuze fel de fel, iar aceste eclipse marchează în an momente importante de curățare și de transformare. Cum putem face acest lucru dacă nu prin confruntarea directă a chestiunilor care au nevoie să fie reparate în interiorul nostru și eliberate în cele din urmă? Pentru că da, unele lucruri pot fi reparate, altele trebuie eliberate. Aici, normal, depinde de fiecare cum poate gestiona și fiecare situație până la urmă este particulară. Așadar, la mijlocul lunii, mare atenție, un moment de apogeu, un moment de intensitate foarte mare pentru voi și nu doar pe 15 este apogeul, dar veți vedea că și cu 3-4 zile înainte de data de 15, înainte de eclipsă și după se vor resimți efectele acestea. Așa că pregătiți-vă, încercați pe cât posibil să vă asigurați un mediu sigur, să vă odihniți mai mult dacă puteți, să vă hidratați bine, să faceți mișcare ca să vă consumați acel exces de energie care se transformă apoi fie în agresivitate, fie în impulsivitate, în nerăbdare și în fel de alte chestiuni nocive, da? Și să încercați să petreceți mult timp în natură, să faceți plimbări mai lungi, să ascultați o muzică liniștitoare, să faceți băi relaxante, să mergeți la, nu știu, să vă faceți masaj de relaxare, habar n-am. Pentru cei dintre voi care sunt atrași de zona aceasta spirituală, să meditați, să faceți yoga. Deci încercați cumva să vă ajutați, da? Pentru că este o lună provocatoare pentru voi. Pe data de 20 martie, soarele se va muta în semnul vostru zodiacal și tot atunci vom avea parte și de echinocțiul de primăvară, da? Se dă startul unui nou an astrologic. Și așa că este pentru voi un moment de renaștere, un moment de restart, care vă poate pune la dispoziție posibilitatea de a vă conecta mai bine cu dorințele voastre, cu visurile voastre, cu lucruri pe care poate le-ați pus pe pauză din diverse motive. Ei, acum este momentul să vi le reamintiți și să încercați să treceți la acțiune raportat la aceste lucruri. Se mai clarifică puțin lucrurile după, în cea de-a doua parte a lunii, spre finalul lunii pentru voi, se mai eliberează din energii și veți reuși să vedeți lucrurile cu o mai mare limpezime, cu o mai mare claritate, da? Și veți putea să vă conectați mai mult la voi, să fiți mai bine cu voi înși vă după toate aceste experiențe
nu tocmai plăcute. Dragilor, pe data de 29 martie are loc eclipsa de soare, de această dată chiar în semnul vostru zodiacal. Ei bine, este un eveniment major, este prima eclipsă solară a acestui an, așa că pentru voi va avea un efect fantastic, fiindcă va aduce la suprafață, la lumină, chestiuni nerezolvate de anul trecut, fix din această perioadă. Și atunci este bine să vă faceți așa o recapitulare a evenimentelor ce au avut loc în perioada aceasta anul trecut, să încercați să vă reamintiți și să vedeți ce anume v-a supărat, ce anume ați făcut greșit, ce anume v-a destabilizat în acea perioadă, pentru că dacă n-ați luat măsuri în perioada de după, până în acest moment despre care vă povestesc, ei bine, există posibilitatea ca lucrurile să se repete. Iar acest lucru să creeze un efect și mai mare, pentru că, de regulă, când nu reușim să învățăm o lecție, a doua sau a treia oară când vine ceva mai intensă, mai grea. Da? Tocmai ca să ne facă să conștientizăm și să realizăm că avem ceva de modificat, de vindecat, de îmbunătățit, de conștientizat. Deci încercați pe cât posibil să fiți atenți, foarte atenți la acest lucru și să vă faceți puțin temele de dinainte, da? Până în momentul acesta de apogeu, astfel încât să înțelegeți ce anume aveți de recapitulat, da? Și să fiți pregătiți măcar. Chiar dacă poate unii dintre voi să zicem că n-au făcut mare lucru sau n-au reușit să îmbunătățească sau n-au dat atenție, pur și simplu, da? Au trecut peste perioada respectivă, lucrurile s-au mai liniștit și au mers mai departe. În momentul în care vă faceți această recapitulare și constatați că, băi, da, s-au întâmplat lucrurile X, Y, Z, aolă, nu intrați în panică. Concentrați-vă pe soluții. Bun, dacă anul trecut mi s-au întâmplat lucrurile astea și am reacționat așa și m-am simțit așa și așa mai departe, anul acesta, în cazul în care simt că încep să se repete niște tipare, niște experiențe, ce pot să fac mai bine, da? Să fiu mai pregătit și să integrez ceea ce se întâmplă. Da? Deci soluția nu e să intrați în panică și aoleo, să treacă și perioada asta, să trec peste... Nu! Trece perioada asta, vine alta. Deci, oricum ar fi, nu scăpăm până nu ne rezolvăm ce avem de rezolvat. Într-o formă sau alta, viața ne va constrânge să facem lucrurile așa cum trebuie. Așadar, dragii mei, fiți cu băgare de seamă, încercați ca până la finalul lunii să vă clarificați aceste lucruri și să fiți cumva conectați la voi, astfel încât să întâmpinați experiențele cu o mai mare deschidere, cu o mai mare disponibilitate, cu o mai mare maturitate, cu o mai mare înțelepciune, da? Și cu mai multă claritate. Și veți vedea progresul. Iar pe finalul lunii, pe data de 30, are loc un eveniment major, planeta Neptun, da, care guvernează zodia Pești, vecina voastră. Planeta Neptun care ne vorbește despre iluzii, despre vise. Da, vise, nu visuri. Am mai avut această discuție într-un comentariu cu cineva care nu prea stăpânea foarte bine limba română, dar îmi atrăgea mie atenția. Visele sunt cele pe care le avem pe timpul nopții, visurile sunt dorințele noastre și aspirațiile noastre și ceea ce ne dorim să îndeplinim de-a lungul vieții. Așadar, Neptun guvernează visele, da? Legătura cu planul acesta subtil al vieții. Și, după cum spuneam, Neptun va păși în semnul vostru zodiacal, unde va sta până în octombrie 2025, când va retrograda înapoi în zodia Pești, unde va mai sta până anul viitor și apoi se va muta în semnul vostru pentru o perioadă de timp. Este o primă tatonare a planetei Neptun în semnul vostru zodiacal. Așadar, Neptun va accentua sfera aceasta a spiritualității, a conexiunii cu un plan superior. Vă poate deschide
pofta mai mult pentru acolo unde este cazul. Bineînțeles că sunt convinsă că printre voi se află, da, o grămadă de persoane care cochetează cu spiritualitatea sau chiar practică poate de mult timp zona aceasta, dar pentru cei dintre voi care n-ați fost foarte atrași, n-ați avut contextul necesar, n-ați avut chemare, e bine, cu Neptun prin semnul vostru zodiacal lucrurile se pot transforma, adică învățați să deveniți mai subtili, să vă conectați mai mult la emoțiile voastre. Atenție, pentru că pot fi dezvăluite anumite secrete, anumite iluzii pe care vi le-ați tot alimentat voi într-o formă sau alta. Deci Neptun într-adevăr vine și încarcă energia de chestiuni mai metafizice, ca să le spunem, să le găsim așa o definiție. Așadar, dragii mei, este o perioadă benefică pentru evoluția voastră, pentru dezvoltarea voastră, pentru a înțelege mai bine ce aveți de făcut de aici încolo. Este o perioadă care, da, vă va solicita, nu pot să vă ascund acest lucru, dar este înspre binele vostru, înspre binele evoluției voastre. Încercați pe cât posibil să vă păstrați deschiși în fața acestor schimbări și acestor evenimente care vor avea loc și înțelegeți că ele vor trece, dar contează foarte tare și cum le lăsați să treacă. Da? Adică câtă deschidere aveți să le găsiți un loc în interiorul vostru, dragii mei. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. După cum bine știți, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol și de această dată am ales un set de cărți cu mesaje de la flori, pentru că ne aflăm în prima lună a primăverii și am zis să începem așa cu un aer încărcat de prospețime. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje au aceste carduri pentru voi, dragii mei, pentru Zodia Berbec în luna martie. Ok, și s-a întors un card care vorbește despre uniunea sacră, despre uniunea interioară, dar și cea exterioară, despre relații de iubire, dragilor, da? Despre relații care au legătură cu sacralitatea, cu iubirea profundă, cu iubirea de sine, dar și cu iubirea față de cei din jur. Deci o lună care vă va învăța să iubiți mai bine, să iubiți mai sănătos, să vă iubiți și să vă prețuiți și să vă respectați, poate chiar să vă apreciați mai mult, ca în cele din urmă să răsfrângeți și asupra celorlalți toate aceste lucruri frumoase și să sporiți, să îmbunătățiți calitatea relațiilor cu cei din jurul vostru și cu partenerii de cuplu, bineînțeles acolo unde este cazul. Dragii mei, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna martie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup! Pa, pa!